Salutare lume, eu sunt Killcraft și ăsta este episodul cu numărul 1 din Skyblock. Skyblock, e Skyblock. O mapă faină, puțin lag, nu știu de ce. Să dau pe dificultate normal. Setări video. Nu știu ce zic astea. Am ăsta Optifine și nu știu de ce merge așa de greu. Nu. Da. Parcă acolo era ceva. Mal. Mă rog, haideți să începem. O luăm și chestul. Ce lag am, mă disperă. Așa, n-am luat și trebuie să tăiem copacul. Nu-i măr. Mamă, am picat ceva bun. Mai să ne pice și un de ăla. Unde? Trebuie să pice și un de ăla. A căzut până e pe ăla. Am picat unul. Bun, haideți să facem generatorul de cabel. Parcă așa e, nu? Nu. Invers. Ba, nu. Haideți să vedem, să încercăm. Sper să nu fac obsidian. Sper. Mereu am sperat. Bun, haideți să facem o masă de uite. Mai ce facem o masă de crafting table. Unde trebuie? Haideți așa. Masă de crafting. Și o vom pune aici și vom face un târnăcop din așa. Târnăcop. Da. Se pare că trebuie să muncim. Așa. Le strâng acolo, dacă merge.
Și cu seria de Let's Play Survival nu o să mai continui eu, o va continua verișorul meu, pentru că eu mă ocup de Skyblock. Am vorbit și am stabilit și acum am apucat de Skyblock și a zis că el vrea să continue cu supraviețuirea și vrea să facă off-camera turnul ăla, generatorul ăla de mobi. Nu să-l fac eu, îl ajut și după aia o să continue seria, face el grădinul, ce vrea el să facă, minează. Am văzut că am 4 abonați, mulțumesc pentru ce am 3 like-uri la fiecare videoclip și 25 de vizionari. Pentru început mie mi se pare că e bine, adică spun eu așa, mi se pare că e bine. Nu uitați să dați în continuare like, share, subscribe. Dar dați și share pentru că mă ajută foarte mult. Vreau acum la 4 abonați nu am ce să vorbesc despre canal, pentru că nu cred că se uită toți la tot videoclipul. Dar când voi avea 90 de abonați sau 50 de abonați, voi începe să vorbesc despre canal, despre Minecraft, despre multe lucruri. Cum fac ei, mării? Să facem mult cabel. Să iau și pe ăla de aici. 36, bun. Haideți să începem să vedem ce putem face acolo, dar mai întâi trebuie să facem așa. Pentru că dacă apa îngheață și să nu stricăm generatorul. Sper că mai e apa, nu? Da. Bun. O să începem să mergem în partea aia. Dar mai... Aoleo! Mamă. Ia apa foc. Aici. Așa. Sper să-mi ajungă. Dar nu sunt sigur. Bucăți. Nu mi-ajunge, mai trebuie încă 30 și ceva de bucăți. Ca un steak, zic eu. Și trebuie să facem încă 3 bucăți de cabel. Intră. Așa. Facem 3 bucăți de cabel pentru a face un târnăcop nou. Da, bună, bage ăsta. Pe ăsta îl folosim. L-a ars. L-am luat aia. S-a spart. Bun.
Haideți să încheie episodul ăsta aici, ca să nu mai o lungim. Și nu uitați să vă abonați, să dați like, share, subscribe dacă v-a plăcut și la revedere!